Bună tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am pentru voi o rețetă pe care v-am promis-o de mult, rețeta de tartă cu mere, o rețetă care este foarte simplu de făcut, dar în același timp este și foarte ieftină. O să vă las ingredientele în descrierea acestui videoclip, ca să le aveți pe toate așa împreună. Pentru cei care ați intrat pe acest video fără să mă cunoașteți și ați văzut doar titlul rețetă de tartă cu mere, vreau să precizez că acesta nu este un canal culinar și poate că dacă vă grăbiți nu este chiar videoul potrivit pentru voi, pentru că experiența pe care vă ofer eu este cea de slow living. O să vedeți filmarea pe care am făcut-o eu, nu este într-un ritm alert, este în slow motion, dacă pot să spun așa, fără să mă grăbesc. Am filmat pas cu pas, am pus un fundal muzical și totul diferă foarte mult de canalele culinare clasice pe care le apreciez foarte mult, dar eu nu m-aș pricepe să fac așa ceva. După cum spuneam, rețeta este foarte rapidă și prin prisma faptului că aluatul este cumpărat. Despre acest aluat vorbesc, care este cumpărat din Lidl, de la raionul de produse proaspete, nu este congelat. Costă 4 lei și 70, undeva sub 5 lei. Și faptul că îl avem gata făcut ne scutește deja de foarte mult timp. Mai vreau să fac o precizare, ca să știți la ce să vă așteptați. Merele din această tartă nu se storcesc pe parcursul coacerii, rămân cumva puțin crocante, rămân cumva al dente, lucru care mie îmi place foarte mult. Prăjiturile cu mere care au consistența aceea foarte moale și foarte vâscoasă, mie nu-mi plac. De exemplu, așa cum sunt merele din strudelul cu mere, nu mă încântă neapărat foarte tare. Dar așa cum rămân în această tartă al dente, mi se par absolut delicioase. Nu sunt necesare multe ingrediente, ați văzut, și nu o să mai vorbesc acum prea mult. O să vă invit să vedeți cum am filmat eu rețeta de tartă cu mere. Aluatul vine sub forma unui sul, are 275 de grame, este un produs vegan și pe ambalaj scrie square, adică pătrat. De fapt, o să vedeți, va fi vorba despre un dreptunghi. Forma de tartă pe care eu o folosesc are 27 de centimetri diametru și vă spun aceste lucruri ca să știți ce fel de tavă să pregătiți. Aluatul vine rulat pe hârtie de copt, ceea ce este un lucru minunat pentru că nu se lipește deloc și poate să fie foarte ușor desfăcut. Dimensiunile dreptunghiului de aluat sunt de 38 de centimetri lungime și 26 lățime. Desigur că nu trebuie să folosiți neapărat o formă rotundă, o tavă rotundă. Este probabil mai simplu să folosiți o tavă de formă dreptunghiulară, așa cum este și aluatul, însă eu prefer această formă pentru că mi se pare că arată mult mai drăguț. Și ca să pot potrivi aluatul în această formă, a trebuit să fac unele decupaje. Iar pentru că acest aluat de patiserie conține grăsime, mai exact 24% grăsime, nu este necesar să ungeți tava și nici să puneți hârtie de copt pe fundul acesteia. Dar este adevărat că forma mea de tartă este din teflon, un material antiaderent. Chiar dacă au rămas bucăți de aluat, acestea nu se aruncă, ci le lipesc de fundul tăvii, presând ușor cu degetele. Și de asta spuneam că este mai ușor să întinzi aluatul într-o formă dreptunghiulară,
pentru că s-ar sări peste acest pas. Oricum, fundul tartei nu se va vedea pentru că va fi acoperit complet de compoziție, de mere. Se înțeapă apoi cu furculița aluatul de pe fundul tartei, habar nu am de ce, așa am preluat și eu rețeta, iar apoi trecem la pasul următor, curățatul merelor. Pentru forma mea de tartă și pentru cantitatea de aluat pe care o avem, adică 275 de grame, sunt suficiente 3 mere. 3 mere mari. Desigur că merele pot să fie tăiate în orice formă, însă feliile în formă de semilună mi se pare că arată cel mai bine și în afară de asta, în tăvile rotunde, așa cum este a mea, se așează cel mai bine. Partea aceasta cu aranjatul merelor în tavă este partea cea mai relaxantă, partea care îmi place cel mai mult și întotdeauna petrec timp pe îndelete, încercând să dau un aspect cât mai plăcut din punct de vedere vizual. Tava în care avem doar aluatul și merele se dă la cuptorul preîncălzit, la foc mare, pentru aproximativ 10 minute, timp în care o să preparăm sosul din lapte, 2 ouă, scorțișoară, dacă vă place aroma de scorțișoară, vanilie sau rom sau ce vreți voi să puneți, și 3 linguri de zahăr. O rețetă mai simplă de atât nu cred că există pentru un sos de prăjitură, de tartă. Se bat cele 2 ouă puțin, apoi adăugăm 3 linguri de zahăr, mai amestecăm un pic. Lapte trebuie un pahar de vin cu lapte, așa era rețeta inițială. Eu am dedus că ar fi vreo 100 de mililitri. Mai amestecăm un pic și cu laptele și am pus o jumătate de linguriță de scorțișoară praf. Între timp au trecut cele 10 minute, am scos tarta din cuptor, am turnat sosul peste aluatul care, vedeți, a crescut deja puțin și băgăm tava înapoi în cuptor la foc mediu pentru încă aproximativ 20 de minute. Iar rezultatul final mi se pare că arată extraordinar de bine. Asta nu înseamnă neapărat că mă laud, însă îmi place tare mult cum a ieșit. Deși se vede clar că marginea tartei are câteva mici imperfecțiuni. Cu toate astea, gustul, dar mai ales mirosul din bucătărie sunt de neegalat. Nu a fost complicat deloc să fac rețeta, după cum ați văzut și voi. Mie mi-a luat un pic mai mult timp pentru că
a trebuit să filmez și am tot modificat poziția aparatului de filmat, am aranjat cumva cadrele, dar în mod normal n-ar trebui să dureze, în afară de timpul de coacere de aproximativ 30 de minute, decât încă 5 sau 10 minute cât întinzi aluatul și cureți merele. Tarta este bună și călduță, însă cu siguranță este foarte bună și a doua zi, dacă rezistă până a doua zi. Eu am aici o felie, ieri am făcut tarta și încă mi se pare că este absolut delicioasă. Aceasta a fost, deci, rețeta mea de tartă cu mere. Nu am mai filmat de mult un video care să fie total dedicat unei rețete. În urmă cu 3-4 ani mai făceam acest lucru, dar mă bucur că am reușit să revin la acest obicei. Și sper să mă țin obiceiul de acum înainte, pentru că vreau să vă mai arăt câteva rețete foarte simple. Știți că asta este specialitatea mea și ăsta este scopul meu în viață, să gătesc rețete cât mai simple, dar în același timp să fie și gustoase. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-i dați un like. Contul meu de Instagram este ioanaspune.ro și m-aș bucura foarte tare să mă urmăriți și acolo. Iar până data viitoare vă doresc numai bine!